Bun, deci, salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal de YouTube. Bă, Rareș, ce ai, mă? Stai să-mi dau un pic casca așa, să văd dacă e ok, GoPro. Ok, ne-am oprit aici ca să începem să filmăm. Am găsit un loc destul de bun. Băi, Rareș, dă-te mai încolo. E drept asta? Telefonul? E pus drept? Da. Bun, hai. Bă, am blugi. Blugi? Da. Bă, hai, vină încoa. Nu te mai duc nicăieri. Nu te mai duc nicăieri. Te-am chemat aici numai ca să vii tu la mine, să nu vii tu la mine. Bă, ăsta sper să fie drept, așa. Bă, băieți, sper că vedeți. Dacă nu se vede așa de bine, îmi pare rău. Harare. Până să-mi iau GoPro mai durează. A? Nu știam să ne... Ce? Dă-te să dau și eu un Willy. Mă omoară. Mă bagă în apă omul meu. Du-te, bă. Du-te, bă. Sunt dripi. Ce dripi? Pe cum poartă trepării? Acolo. A? Ce conectat acolo? Microfon. Unde? Am în cască microfon. Pare rău, am suflat acum. Am suflat acum de sus. Bă. Nu stai foarte mult. Bună ziua. Rare, Hai, mă, vezi că e acasă. Și deschisă casa. Ca știu că vii tu. nu stai mult, Rare. Nu stai mult. Ăla era tatăl prietenului meu. Mergem acum la rampă, la gap. Sper că nu o distrus-o. Sperăm că e întreagă. Hop. Rampa pare ok. Trebuia normal să avem un clip mai de mult, dar n-am avut. Ok, nu prea e ok. De ce e ăla? A? Era vechiul ghep. Păi ăla e gap. Care? Ăla? Da. Dă-te un pic. Dă-te un pic de aici. Sari? Da. Altă băieți. Lui frică. Bine, el ce-i drept nu s-a mai dat de mult. Ok. Aoleu. Întoarcem. Bun. Mam. Bă, eu nu m-am mai dat de 2 zile. Dai, dau.
dau, frate. Dă-i, frate. Ok. Bit of airtime. Am avut airtime-ul destul de bun, cred. Nu știu. Ce? Adică? Pe ce altă rampă? Păi da, știu. Uite, altă rampă destul de șmecheră, dar te aruncă nose. E mai mult un bani, fără chiar mine. Aha, nu se pune microfonul la videoului. Mi-am luat microfon. Hai, dai și tu ghepul. Bun, hai, dai. Eu vreau să dau tare. Vedeți acum și pipa și tot. Ia să las așa. Cred că pipa. Da! Poți să-i dau? Poți să-i dau? Stai să-i dau. Bine, ghep de buget, că ăla nu poți să zici că e un ghep. Bine, a fost un ghep destul de bun, de 1 metru, dar acum a fost distrus. Ok. Raris, vină încoa, că mai avem o rampă. Uite, asta mai e o rampă destul de bună. Să sargem. Așa. Opa. Bine, deși... A, nu prea. Cioburi. Cioburi, frate. Îmi dau cioburi. Bă, Rachel. Bă. Microfonul meu, băieți. Stai că s-a agățat asta de la microfon. De ce? A? Mai merge microfonul? Dar nu merge. Încă merge. Deci facem acum. Mai dăm rampa asta. Care rampă? Asta care am dat acum eu. Pe asta. Asta? Da, stai să dau eu primul. Ia uite-l tot. A? Bă, aici sunt cioburi destul de multe. Ok. A? Am glumit, frate. O să vină și alea. La un moment dat. Da, frate. Te duci tu primul? Aha, se duce el. Bine, eu o să dau așa. Bam. Pentru că vreau să dau cealaltă rampă de acolo. Hai să dăm rampa aia de acolo. Ce? Ma, oricum e clară porcarută. Hai, vină cu o dai tu primul ca să mă uit din spate la tine. Vreau să mă văd, băieți. Aha. Nu, îi dai. Gen aia de acolo care ți-am arătat-o. Hai, te aștept. Te aștept aici. O dai și după vin și eu. Ha. Băieți, sper să nu cadă. Să tot. Uite. Bun.
Stai să se oprească. Aole, mi s-a blocat să lanțul, băi, mi-a volat 540. Mamă, ce strămul a aruncat! Ce-ai, mă? Ce? Mă duc să dau încă o dată pe ăla. Hai, mă duc și eu. Haideți. Oh. Oh. Da. Au, șocul meu. Oh. Nu, e ok. Hai să-i mai dăm rampa aia. A? Te las după filmare. După filmare. A? Hai să dăm și pe aia. Aia, iar. Hai, totul. Dar să te oprești ca să vezi cum dau eu. Mamă, băieți, am o idee. Acum să dau pe piatra aia. Dacă o să mor, ok, o să fiu supărat dacă o să mor. Dar dacă nu o să mor, să fie bine. Să se oprească. Ca să fiu sigur că mă vede pe aici. Dacă mor, să mă vadă. Ai, dar iar să văd calanțul. Dar nu pot. Mamă! Am aruncat un pic pe față. Doamne, se aude. Se aude frâna că trebuie schimbată. Punem un de XT. Uite microfonul. Doamne, dar cum ți l-ai pus? Da, știu. Și ți l-ai pus cu lipici sau ceva? E prins aici în burete. Serios? Da, eu l-am prins. Hai, hai, dă. Da, te uiți bine? Da, Mai mergem o dată pe ăla? De rampa asta mică? da, și după vreau să mergem undeva. Am o idee. Bă, nu de alta, dar nu aș călca în cioburi, că nu am tuples încă și nici n-am făcut bani până acum la briga asta. Și nici nu vreau. Dar chiar, voi știți că eu am avut DHS-ul. De fapt, nu știu dacă știți, că mulți dintre voi care o să vedeți clipul ăsta, că momentan am un abonat pe acest canal și la 100 de abonați să facem video special. A? Nu. Nu. Am pe cameră. Manual. Nu merge. Dăm aici un stopi. Un endo, pardon. Oh. Hai să mergem să-l vedem pe domnul Rise and Fire. A? Ce? Ce să pot să-l dau? Bine dacă poți să-l dai. Ce? Ia, băi, o să încerc un table. Mă filmezi și tu? Ca să am... Ce? Telefonul? Da.
Da unde vrei să dai? Aici. Aici, Da, la aia. care? Vine, hai. Stai că mă duc eu acolo. A? Mă duc eu acolo și... Bă, dar nu la aia, mă, la cealaltă din spate. La gep. Da. Hai că... Băieți, o să încerc un table. Pe filmare nu știu dacă o să se vadă. Probabil că nici nu-mi dau bine. Eu o să încerc. Dacă mi iese, mi iese, dacă nu. Nu o să mă chinui prea tare. Pentru că nu vreau să mă chinui. Ne ducem până aici, până la ciopuri. Ca să avem viteză destulă. Mamă! Ce era să calc pe ciob? O să mai aștept un pic. Ok. Suntem pe șantier, băieți. Așteptăm să facă domnul Rareș semnal. Ceva motiv. Hai să mai aștept un pic. Că poate... Am strigat. Hai să mă duc. Oh, nu! Am avut probleme cu lanțul. Nu știu dacă n-am văzut. Ia, stai. Ia să-l vedem. Aici stau. Stai, ia uite la asta. Deci o să merg fără mână și eu. Rareș! Tu mai ai văzut că am mers fără mână și fără un picior? Bă, lasă că mi-o trimis tu. Păi am mai stat, nu eram sigur. Și nici nu... A? Hai mă, lasă. O să văd eu pe... Mult? Ce? Ia că mă ridic și eu. Dar mi-e cam frică. A? Mi-e cam frică. Vrei să-ți arăt un jump unde te duci în aus? Adică o să vezi tu. Vine încoa. Da, să-l sari. Să-l dai. Aoleu. N-auzi. Nu m-am dus în aus. Da. Stai, 3, 2, 1. Te-ai dus pe față? Da. Da? Nu gen ai aterizat așa? Da. Așa, cum ați eu acum sau ai aterizat așa? Cu roata din față. Ai aterizat pe ea? Ai aterizat pe roata din față?
Păi aia înseamnă nose. Păi aia înseamnă nose. Ce? Nu. Bă, cam atât a fost cu acest episod. Asta e primul meu clip. Probabil că o să vă mai las cu niște filmări cu mine. Când mai dau niște scări la Palace. Că am fost și la Palace, dar n-am filmat. Din păcate. Că am dat niște scări la Palace. Și probabil că o să vă mai las o filmare când am dat nose la un drop din apropiere. Care m-am zis că nu o să mai dau. Probabil că dacă o să facem, nu știu, 100 de abonați, probabil o să dau drop-ul ăla iar. Dar până una alta, hai să mai dăm un wheelie. Oh my god. Hai să mai dăm un wheelie aici, ca astea. Mam. O sări cu roata din față numai. Bunny hop. Ia. Știi să dai bunny hop? Nici. Și că trebuie să faci așa. Mamă. Iar nu mai știu să fac wheelie. Am o problemă, nu mai știu să fac wheelie uneori. Da, dă-te să dau aici un table turbat. Table turbat, hai că table turbat. Am încercat un lucru, dar n-am reușit. A? Endo. Da, da, endo normal așa-l faci. Dă-te, dă-te! Și mai speriat. N-ai tu pe să te bagi prin baltă. Bă, da. Bun. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonașul de like. Să strângem și noi, nu știu. Câte like-uri vrei, Rareș? Rareș, câte like-uri vrei? 300. 300? Ok. Cam atât a fost cu acest episod.